Vom vedea în acest video cum putem să adăugăm o mască de tăiere în InDesign. Mască de tăiere folosind o formă. Creăm forma dorită, să spunem un cerc. Dacă avem imaginea deja inserată în InDesign, decupăm imaginea, selectăm forma pe care tocmai am desenat-o și lipim imaginea în formă. Dacă imaginea nu este inserată în InDesign, selectăm forma și din meniul File folosim opțiunea Place. Să vedem cum adăugăm o mască de tăiere folosind de data aceasta un grup de forme. Să vedem cum adăugăm masca de tăiere folosind un text. Scriem textul dorit, transformăm textul în formă, din meniul Type selectăm opțiunea Create Outlines și urmăm aceiași pași, adică decupăm imaginea, selectăm textul, click dreapta, Paste into. Întindem imaginea pe tot textul nostru.